Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea ce face persoana voastră în lipsa voastră. Vom spiona puțin această persoană prin intermediul tarotului. Țineți cont că aici avem o singură variantă posibilă, așadar această etalare nu se va potrivi pentru toată lumea, dar vom vedea întâi situația dintre voi ca să știți dacă această etalare rezonează mai mult cu voi sau mai puțin și apoi vom trece la descrie situația și ce se întâmplă cu această persoană. Și vom vedea întâi de toate, după cum am spus, situația dintre voi. Țineți cont că dacă doriți o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere. Și avem împăratul, eremitul, și 6 de bâte. În primul rând, deși mie nu prea îmi face plăcere să menționez zodiile, am să o fac de acum încolo. Așadar, vom începe cu zodiile. Zodiile sunt Berbec, Leu, Săgetător. Mai avem și zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Dintre cele mai, hai să zic, puternice zodii care mi ies în acest spread, în această etalare, vă pot spune clar Berbec, Leu și Fecioară. Astea sunt 3 zodii pe care nu le pot ignora, sunt zodiile care îmi ies cel mai puternic în evidență și nu am cum să neg chestia asta. Situația dintre voi, momentan, îmi pare că este de no contact, adică voi nu sunteți în comunicare, fiecare își vede de părticica sa de viață, fiecare încearcă să cumva să ignore ceea ce vrea celălalt, aș putea spune, pentru că mie mi se pare că aici, cel puțin unul dintre voi, cel care este reprezentat de energia împăratului, are tendința de a deține controlul, de a face lucrurile anume cum vrea el, de a obține totul numai cum își dorește. Acest împărat mie nu pare că vrea să înțeleagă punctul vostru de vedere, dacă e ok pentru voi, dacă nu e ok pentru voi, dacă sunteți de acord, dacă nu sunteți de acord. Pentru această persoană, pentru mine nu prea pare că ar exista o posibilitate ca și voi să aveți un punct de dreptate. Nu, din contră, această persoană vrea să conducă, această persoană vrea să dețină controlul, această persoană nu vrea să aveți niciun semn de întrebare în legătură cu ceea ce se așteaptă de la voi. Este ca și cum această persoană caută supuși, nu parteneri. Deci un pic de atenție în legătură cu această energie, pentru că mie nu-mi place absolut deloc. Este o persoană care are tendința de a fi de regulă mai singuratică și care vrea cumva să-și dea un aer fie de foarte multă credință, fie de foarte, nu știu, o conexiune oarecare cu divinitatea, cumva vrea să demonstreze că are, dar un pic de atenție, pentru că aici mi se pare mai degrabă o energie mai mult de demonstrație decât de a fi, pentru că dacă puteți vedea, avem eremitul cu 6 de bâte. 6 de bâte de regulă este o carte a victoriei recunoscute public, da, și eremitul de regulă este o persoană care alege să se îndepărteze de societate, de tot ce este, hai să zicem, normal pentru noi, pentru a se conecta cu divinitatea. Dar această persoană cumva are tendința de a se pune mai mult în centrul atenției astfel. Persoana asta nu face lucrurile sau nu are o conexiune cu divinitatea atâta pe cât se laudă că o are, doar vrea să se considere sau să știe ceilalți că este o persoană foarte credincioasă, foarte religioasă, este o persoană care poate să fie, nu știu, poate să aibă o fixație pe a avea destul de multe icoane sau pe un anumit sfânt sau ceva de această natură și nu am nimic cu persoanele religioase, nu am nimic cu persoanele care preferă să țină icoane, dar ca și descrierea acestei persoane, persoana asta este foarte fixată pe icoane, pe a demonstra cumva vizual cât de credincios sau credincioasă este. Poate să fie persoana care în toate colțurile casei trebuie să pună cruci sau icoane sau tot felul de lucruri, obiecte religioase, da? Deci un pic de atenție în legătură cu acest lucru, pentru că această persoană e mai degrabă religioasă de fațadă. În ceea ce ține de voi, cred că, sincer, din primele 3 cărți, singura voastră soluție aici este să vă țineți voi mai tare decât această persoană și știu că nu este ușor pentru voi. Dar nu mi se pare că aveți cu cine discuta. Nu aveți deloc
alături o persoană foarte flexibilă, din contră este o persoană extrem de rigidă și cu care nu consider că aveți foarte multe de discutat, inclusiv, nu știu, când ieșiți în oraș, când faceți o plimbare, se simte ca și cum discuțiile voastre sunt destul de blocate, să zic așa, nu simțiți că vă puteți exprima liber, nu simțiți că puteți fi apreciați exact așa cum sunteți voi, și cu bune și cu rele. Este ca și cum, pentru a-i fi pe plac acestei persoane, voi întotdeauna trebuie să fiți perfecți, voi întotdeauna trebuie să fiți după cum se așteaptă această persoană. Este ca și cum această persoană nu vă oferă pur și simplu spațiu să respirați, pur și simplu spațiu să vă relaxați, să vă odihniți. Este ca și cum voi în permanență trebuie să fiți în priză atunci când sunteți între ghilimele, sub supravegherea acestei persoane. Și asta nu este deloc o energie ușor de gestionat, asta este o energie destul de toxică și care efectiv vă seacă pe voi de energie. Dacă voi aveți de gând să hrăniți această persoană în continuare cu energia voastră, făcându-i tot timpul pe plac și ignorându-vă nevoile voastre și ceea ce aveți voi, ceea ce simțiți voi să faceți în acele momente, țineți cont că pe moment puteți salva relația, dar pe termen lung vă pierdeți pe voi și nu cred că este neapărat un schimb foarte echitabil pentru voi în punctul acesta, dar dacă voi doriți să continuați așa, eu nu am ce să vă zic, nu am ce să vă fac. Ce face această persoană acum? Această persoană pare că, iarăși vă ține sub observație aici, dacă sunteți separați, această persoană vă urmărește prin rețelele de socializare. Pentru unii dintre voi este posibil ca această persoană să apeleze la sesiuni de tarot, desigur, sau cafea sau glob de cristal, nu pentru toată lumea, dar pentru destul de mulți dintre voi și mai ales cei care veți recunoaște acest comportament din partea persoanei. Este o formă de a-și exercita controlul asupra voastră, de a se documenta despre cum poate să controleze situația pe mai departe și atunci această persoană preferă să apeleze la astfel de servicii, dar doar din dorința de control, nu pentru a încerca să îmbunătățească ceva și pentru voi în această conexiune, deci fiți foarte, foarte atenți. De asemenea, această persoană, acum mă opresc din cărți, așa, dar de asemenea această persoană eu nu văd să fie, cum să zic eu, dornică să găsească o cale de mijloc. Pentru această persoană, doar calea pe care ea o propune este singura cale de mijloc. Un pic de atenție, pentru că această persoană poate avea tendințe spre narcisism care sunt destul de puternice, chiar dacă, nu știu, începeți să vă documentați, citiți cărți, vă uitați pe mai multe clipuri de pe YouTube sau pe Wikipedia sau pe ce, Doamne iartă-mă, vreți voi, da? Pentru că sunt o mulțime de metode prin care vă puteți informa de acest lucru, s-ar putea să conștientizați că practic această persoană are foarte multe trăsături din cele catalogate strict de narcisiști. Deci un pic de atenție, pentru că voi puteți recunoaște foarte multe întâmplări, foarte multe amintiri, foarte multe vorbe pe care această persoană le-a spus și care sunt extrem de toxice. Această persoană, cumva, de la voi întotdeauna se așteaptă că voi să fiți caldi, persoane calde, iubitoare, atente, întotdeauna să puneți această persoană pe primul loc, întotdeauna se așteaptă ca voi să vă, hai să zic, adaptați în continuu toată viața doar după ce vrea această persoană. Nu, cumva, întotdeauna, de câte ori veniți și voi cu o propunere sau ziceți vreau să, nu știu ce, nu știu, să merg la un concert, să mă plimb în direcția respectivă, să, nu știu, orice, întotdeauna această persoană are un motiv de spus pentru care voi să lăsați ceea ce vreți voi și să considerați că nu este bine sau că nu este momentul sau că nu este cazul. Totul bine și frumos atâta timp cât voi acceptați aceste lucruri, dar în momentul în care voi realizați, stai așa că eu alerg în gol, încep să mă frustrez pentru că sesizez că nimic, absolut nimic nu se face atunci când doresc eu, mă simt cumva prizonier sau prizonieră în această conexiune și am nevoie să simt și eu că fac ce vreau, când vreau, cum vreau. În momentul acela apar niște dispute foarte puternice în legătură cu această persoană. Deci un pic de atenție, pentru că cu persoana asta, dacă vreți să rămâneți, voi trebuie să lăsați în permanență de la voi și să ignorați tot ce vreți, tot ce sperați, tot ce aveți voi nevoie. Dacă sunteți dispuși să faceți asta pentru această persoană restul vieții, n-aveți decât.
dar sincer mie mi se pare mai degrabă că, fără supărare, n-am nimic cu această persoană, dar se simte ca și cum să fie alături de această persoană, se simte mai degrabă ca o pedeapsă, nu neapărat ca ceva spre care să tinzi, ceva care te împlinește, ceva, nu știu, aici dacă există persoane cu tendințe de codependență, da, veți fi tentați, extrem de tentați să reveniți la această persoană, dar altfel, nu cred. Pentru că nu este o energie foarte sănătoasă, nu este o energie foarte echilibrată. Această persoană vrea să ia de la voi, dar nu vrea să vă și ofere. Energia acestei persoane, fiind eremit, împărat și rege de spade, este o persoană foarte zgârcită, emoțional, și în vorbe, și în ceea ce ține de cadouri, bani. Este o persoană care trage doar pentru ea. Și dacă voi sunteți dornici să susțineți această dacă voi sunteți dornici să susțineți această energie, deși nu este deloc ok pentru voi, puteți să o faceți. Dar țineți cont că zecele de spade și lumea ne atrag atenția că această conexiune mai devreme sau mai târziu oricum se va termina. Dar întrebarea este până când aveți de gând să mai suportați această energie, până când aveți de gând să mai suportați această conexiune. Pentru că dacă voi așteptați în acest punct ca această persoană să se schimbe, îmi pare rău, dar această persoană vă poate minți o zi, 2 sau maxim 3 că se schimbă, dar apoi revine la vechile sale obiceiuri cop de spade. Este o imposibilitate din partea acestei persoane de a se schimba, realmente vorbind. Pentru că trebuie să schimbe și mentalitatea, și deschiderea sa emoțională, și dezvoltarea sa personală. Până acum este efectiv tot ce a făcut până acum este în van. Trebuie să accepte că trebuie să pornească de la zero cu toate și să le învețe pe toate pe parcurs. Este mult prea greu pentru această persoană să renunțe la felul său de a fi pentru a putea construi o relație stabilă cu voi. Da? Cu 3 de pentagrame și cavaler de pentagrame, un pic de atenție pentru că această persoană ar putea să vină către voi cu o propunere și poate veni cu voi cu un cadou sau cu o sumă de bani care să vă ofere sau cumva să se folosească de o anumită sumă de bani sau de un cadou pentru a vă convinge pe voi să vă întoarceți. Această persoană, da, stă destul de mult cu gândul la voi, dar totodată țineți cont că această persoană își face deja niște strategii, această persoană deja calculează ce ar trebui să facă, cum ar trebui să facă, la ce să renunțe, cum să continue și puteți sesiza foarte des în această perioadă cum această persoană își va schimba foarte mult atitudinea de la voi, chiar și de la un minut la altul. Nu exclud această posibilitate, pentru că această persoană începe să fie, în momentul în care voi vă spuneți punctul de vedere, în momentul în care voi vă impuneți limitele, în momentul în care voi ziceți, eu chestia asta nu mai accept, această persoană întâi trece prin furie, dorință de a se impune, după aceea dacă se sizează că voi nu vă mai jucați și chiar există riscul realmente de a vă pierde, țineți cont că această persoană este extrem de dispusă, da? Extrem de dispusă să se prefacă, mai bine zis, că efectiv lasă tot, se dă după voi. Are foarte multă afecțiune față de voi și dacă voi acceptați această persoană din acel punct, revine iarăși la stadiul inițial, fără să schimbe absolut nimic. Ce mai trebuie să știți că face această persoană în această perioadă este pur și simplu faptul că această persoană începe să vorbească. Posibil, poate să fie o persoană cu care are tendința de a mai flirta sau cumva persoana asta îi dă un fel de validare. Poate să fie o persoană de la locul de muncă pentru unii dintre voi sau cunoscută pe rețelele de socializare cu care are tendința de a mai flirta, de a mai arunca o glumiță cu subînțeles, de lucruri de această natură. Și această persoană efectiv este ținută de rezervă, ca și rezervă de această persoană. Dacă acum această persoană, cât voi vă impuneți punctul de vedere, îi cântă în strună, persoana voastră este în stare să vă lase pe voi și să fugă repede la acea persoană. Deci e bine să fiți atenți la chestia asta și să nu fiți surprinși. Desigur, este o etalare generală, nu se potrivește cu toată lumea. Știu că este o etalare mai negativă, dar există persoane care au nevoie de aceste mesaje. Și fiți atenți, pentru că dacă sunteți deja conștienți de existența acestei femei,
este bine să o lăsați să aibă ocazia să cunoască și ea această persoană cum este de fapt. Pentru că această femeie e posibil să știe de existența voastră și totuși să întrețină această energie de flirt cu această persoană și să dea de înțeles că totuși ar fi dispusă spre ceva. Și atunci, dacă tot vrea și dacă persoana voastră tot se consideră atât de specială și uimitoare încât totul trebuie să se facă după ea, de ce să le stăm în cale a unor astfel de oameni? Ideea este că cu 3 de pentagrame și cavaler de pentagrame, știu că poate vă va fi greu pe moment pentru că voi v-ați atașat foarte mult de această persoană, o iubiți foarte mult, sunteți dispuși de foarte mari sacrificii pentru aceasta, dar este momentul să vă iubiți și pe voi, cât să faceți sacrificii pentru voi înși. Și mai trebuie să fiți avertizați de un lucru, chiar dacă aici poate să dureze pentru unii până la 8-10 luni de zile, această persoană va reveni la voi pentru că nimeni nu mai este dispus să-i accepte toate fazele pe care le-a făcut cu voi, pentru că această persoană nu schimbă comportamentul, nu schimbă absolut nimic, o să caute alte persoane, o să treacă prin tot felul de situații, o să înțeleagă că nimeni nu va mai fi cum sunteți voi acum cu aceasta și va avea tendința să revină la voi. Dacă voi veți dori să treceți prin aceeași istorie cu această persoană, n-aveți decât, dar sincer, după ce o să... Acum, dacă rezonați cu această etalare până în acest punct, dacă ați conștientizat toate lucrurile de care am vorbit până acum, după ce ieșiți din conexiunea asta, chiar dacă vă va fi dor de această persoană, veți începe să înțelegeți că atunci când sunteți sau ați fost în relație cu această persoană și voi decideți să asta, sesizați că atunci când ați fost în relație, ați spus, nu e chiar așa de rău, mai pot rezista, mai pot suporta, e ok încă și așa mai departe. După ce decideți că gata, s-a terminat definitiv, întrerupeți total contactul, aveți tendința să vă adunați, aveți momentul și tendința, da? Să vă adunați gândurile, sentimentele, stările și efectiv să vedeți cu alți ochi tot ceea ce s-a întâmplat între voi și această persoană, sesizați, stai așa. Eu am spus atunci că nu e chiar atât de rău, dar e mult mai rău decât am conștientizat eu în acel moment. Era mult mai rău și era mult mai toxic și riscam să merg în cu tot o altă direcție cu viața mea și riscam să-mi stric viața foarte tare dacă rămâneam alături de această persoană. Deci atenție, știu că nu toată lumea rezonează cu etalările mele pentru că știu că toată lumea vrea să audă vești bune și că această persoană se schimbă și că persoana asta o să țină mai mult cont de noi, dar nu pentru toată lumea este cazul. Și dacă rezonați cu această etalare, am să vă rog să luați în considerare destul de mult dacă are sens să mai rămâneți în această conexiune sau nu. Puteți să apelați la terapeuți, puteți să apelați la persoane care, la grupuri de suport în care cu astfel de persoane care au foarte multe tendințe de narcisism în ele. Puteți să încercați să vă documentați de mai multe videoclipuri, cărți în legătură cu felul în care putem gestiona situațiile cu astfel de persoane. Dar este foarte important ca, indiferent de ce se întâmplă, ca voi, când luați decizia finală, da, cu această persoană, să lăsați totul în urmă. Și să nu lăsați niciun subiect, niciun lucru, niciun element, efectiv să vă convingă să vă întoarceți înapoi. Pentru că voi veți conștientiza după ce veți ieși din această conexiune că nu e ok, dar totuși va exista o tendință de întoarcere pentru că aici pot să fie predispoziții din partea voastră spre codependență și de asemenea mai poate să fie și vorba de sentimentele voastre de această persoană care nu, e normal, nu se duc de la o zi la alta. Dar dacă rezonați cu această etalare, când sunteți plecați sunteți. Adică nu e ok să vă întoarceți în punctul acela, da? Dar asta e doar pentru cei care rezonează. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și ne revedem cât mai curând. La revedere!